Salut, suntem Dragotu și fac unboxing-ul unui smartphone Alcatel OneTouch Idol 3. Așa arată pachetul de retail. Câteva din elementele importante ale lui OneTouch Idol 3, elemente pe care compania le scoate în evidență. Faptul că vine cu Hi-Fi Stereo, cu un display IPS de 4.7 inch, cu o cameră principală de 13 megapixeli și una frontală de 5 megapixeli, un procesor quad-core, știe 4G cu viteză de până la 150 megabits pe secundă și are Android, dacă mă știu, Android 5.0 Lollipop, sub customizarea Alcatel, nu are interfață nativă. Facem toate sigiliile. Și a ieșit la interval Idol 3. Sunet de la JBL. Are focus la camera frontală. 100% reversible. Interesantă treaba asta. Partea spate. Bun. Hai să vedem ce accesorii mai găsim în pachet. Agrafo pentru sloturile SIM, microSD probabil. Ghid de pornire rapidă. Are destul de cărțului pe aici. Căști JBL by Harman. Deci căști de calitate în pachet alături de Idol 3. Dopuri pentru ureche, căștile din pachet, de tip in-ear, pe fir lat, mă aștept la o audiție foarte bună. Și mai avem cablu micro USB, USB 2.0 și încărcător pe USB. Acestea sunt accesurile care vin la Idol 3. Depărtez foliile telefonului, să de aici nu prea are o margine. În sfârșit, folia frontală. Ok, avem cele două speakere stereo, unul la bază și unul în partea superioară. Zone foarte înguste, nu sunt zone, eu știu cum, genul HC1M9, unde ai o zonă destul de mare în care este pus speakerul. Aici au preferat să le pună într-un spațiu restrâns, în partea superioară, jack-ul de 3.5 mm, în lateralul dreapta, reglarea volumului, la bază, portul micro USB, în lateral stânga, slotul pentru SIM și butonul de power. Pe spate remarcați camera de 13 megapixeli cu LED flash, camera frontală de 5 megapixeli. Cred că zic ei că este 100% reversible, că are cele două, să zic, speakere. Altfel, o chestie de marketing. Pornesc pentru prima dată. Vedeți cât timp ia să boteze Android 5.0. Probabil că când îl voi reporni îl va lua mai puțin decât acum când își face setările incipiente. Am uitat să spun, Alcatel Idol 3 în versiunea de 4.7 inch. Este și Idol 3, poate și mai interesant, cel cu diagonala de 5.5 inch. Are și un hardware diferit și un raport pre-specificație mai bun decât acesta.
telefon, avem un spuneam Android 5.0. Văd că zona de setări este identică cu cea pe care o regăsim în 5.0 Lollipop, nu sunt modificări majore. La fel văd că și setările nu sunt modificate de către Alcatel. Mă rog, au mai adus ei câteva lucruri în plus, cum ar fi LED indicator. Am dat luminositatea la maxim. La bază observați touch buttons, controle de tip touch, ce presupun că pot fi customizate. Acestea este aplicațiile care vin preinstalate. Văd că are AVG antivirus, jocurile în genul ăsta cred că pot fi dezinstalate, da. Mai pot scăpa din bloatware. La fel, zona asta cu aplicații este similară cu cea din 5.0 la Lollipop. Icoanele sunt un pic diferite. Dacă un icon pack să rezolvă asta. Cam atât la prima vedere pentru acest smartphone. Un smartphone pe care îl vom testa pe îndelete în zilele următoare. Mi se pare că are 1,5 GB de RAM, dacă nu mă înșel. Oricum, îl testăm, vedem ce știe și vă spunem pe site, pe gadget.ro, stai mi-l dragut, mulțumesc pentru atenție, să aveți o zi cât mai frumoasă. La revedere!